Aha, e Ce? Încă o dată? Cine? Asasin Zi! Momane! 2007. Gațu! Zi! E stilul nostru, stilul Oprișani, și o să o duce mai bine an după an. E stilul nostru, stilul Oprișani, și o să o duce mai bine an după an. Să încep cu începutul la mine în cartier. E mai bine ca în rai, deja e mai bine ca în cer. Aici poți să ai băutură și femei, dar nu e loc de tine și de tovarășii tăi. E cartelul meu și mai bine ca oriunde. Aici pe noi toți nimeni nu poate să ne afunde. Eu și cu 10 băieți am venit în față. O să fiu gangsta să vă dea lecții de viață. Fiecare zi în cartier e specială. Fetele își doresc acum să le luăm o bară, ca să facă show încă o dată și din nou. Este plin de viață aici la mine în ghetou. E stilul nostru, stilul Oprișani, și o să o duce mai bine an după an. E stilul nostru, stilul Oprișani, și o să o duce mai bine an după an. E stilul nostru, stilul Oprișani, și o să o duce mai bine an după an. E stilul nostru, stilul Oprișani, și o să o duce mai bine an după an. Stilul Oprișani. Da, Oprișani, E stilul nostru, stilul Oprișani. stilul Oprișani e un stil aparte. E vorba de muzică și de viața de noapte. Aici totul merge, frățioare, ca la cartier. Sau nu cu noi, vină ori dă-te la o parte. Vrei să intri între ai mei, vino și încearcă. Poate o să reușești, dacă nu mai bine pleacă. Dacă ești băiat, hai că poate te primim. Dar dacă ești prins în ăla, mă dau să te fugărim. E stilul nostru, stilul Oprișani, și o să o duce mai bine an după an. Stilul Oprișani, e stilul nostru, stilul Oprișani. E stilul nostru, stilul Oprișani, și o să o duce mai bine an după an. E stilul nostru, stilul Oprișani, și o să o duce mai bine an după an. E stilul nostru, stilul Oprișani, și o să o duce mai bine an după an. Yeah.